La Fortenor nu numai că poți obține un aparat de curățat cu abur nou, ci și să-ți cureți mașina, din interior și din exterior. Desigur, cu puterea aburului. Așadar, dacă locuiți lângă Os, aveți o afacere aici sau o mașină frumoasă, o putem curăța pentru dumneavoastră aici. Și pur și simplu sosește primul client cu un BMW i8. Chiar și un vârstnic care face curat are nevoie de produsele tale. Gândește-te la un detergent pentru geamuri, o ceară, un detergent pentru jante sau, de exemplu, un Tire Shark.